Bună! Astăzi vom vorbi despre stenoza mitrală și anume despre auscultație. Știm că în mod normal avem două zgomote, sunetul 1 și sunetul 2. Zgomotul 1 este reprezentat de către închiderea valvelor tricuspidă și mitrală, iar zgomotul 2 este reprezentat de către închiderea valvelor aortică și pulmonară, adică A2 și P2. Aortic, pulmonar și 2 din sunetul 2. Dar în stenoza mitrală, sunetul 2 este urmat de către opening sound, adică clacmentul de deschidere. Este sunetul produs de deschiderea valvelor rigide și fibrotice, iar în acest caz avem valva mitrală, care este rigidă. După care urmează sunetul mezodiastolic, MDM. Este un sunet anormal apărut în timpul fazei de mijloc a diastolei. La pacienții cu ritmul sinusal poate apărea PSA, adică accentuare presistolică. Este un sunet anormal ce apare în timpul fazei presistolice. Vom face o mică paranteză. Diastola ventriculară este o serie de fenomene secvențiale din protodiastolă, mezodiastolă și telediastolă, da? Ca să reținem, aici avem mezodiastolic și telediastolic. Un lucru important de menționat este faptul că pacienții cu ritm sinusal normal au suflul accentuat în telediastolă, ca rezultat al contracției atriale stângi, fiind numită accentuare presistolică. Aici am uitat să menționez la MDM, este momentul în care sângele trece din atriul stâng în ventriculul stâng, adică în diastolă. Mai este denumită și uruitura mezodiastolică la apex, de tonalitate joasă, se aude cel mai bine cu pâlnea stetoscopului, când pacientul stă în decubit lateral stâng și se aude în expir. Dacă apare hipertensiunea pulmonară, se poate ausculta un suflu diastolic în focarul pulmonar corespunzător regurgitării mitrale, care mai este denumit și suflu Graham-Steele. Am o mică tehnică mnemonică pentru a reține acest lucru. Aici avem inima, valva mitrală, aici avem hipertensiunea pulmonară și ca să reținem am asociat acest suflu cu pâinea Graham. Ca să reținem acest suflu Graham-Steele, niciodată nu știu cum se pronunță aceste denumiri, dar să presupunem că se citește Graham-Steele. Ca să ținem minte, avem Graham începe cu GR și le inversăm și ne dă un RG și ar veni regurgitare pulmonară, RG. Nu este foarte intuitiv, dar vom încerca să reținem așa. Aici avem pâinica cu hipertensiune pulmonară. Nu uităm că este un suflu diastolic și astfel mereu vom reține acest suflu la hipertensiunea pulmonară. Ca idee, urmează să mai editez, dar această pâinică trebuia să fie, dacă s-ar și muta, pe aici, cam așa, ca să o reținem. Un alt lucru important este că S1 este un zgomot intens, P2 la fel este intens și opening sound, adică clacmentul de deschidere, este la fel intens. Zgomotul 1, adică închiderea valvelor tricuspidă și mitrală, este intens. P2, adică valva pulmonară, este la fel intensă. Și atunci când avem opening sound, clacmentul de deschidere, când se deschide valva mitrală rigidă, la fel este un zgomot intens. Aici am spus acest lucru. 3 înseamnă tricuspidă, 2 bicuspidă. Și ce a mai rămas? Câteva lucruri importante de reținut. În stenoza mitrală, pacientul are facies mitral, fibrilație atrială, șoc apexian localizat și ventriculul drept este puternic și susținut, pentru că la un moment dat devine hipertrofiat. Ca să facem o mică recapitulare, avem așa. Se închid valvele tricuspidă și bicuspidă, după care se închid valvele aortică și pulmonară,
Urmează deschiderea valvei mitrale cu cea tricuspidă, dar ne interesează cea mitrală. Și pentru că este fibrotică, calcificată, va produce un zgomot, adică clacmentul de deschidere. Urmează diastola, când sângele trece din atriul stâng în ventriculul stâng și va fi un suflu mezodiastolic. Se va auzi la apex cel mai bine. Se mai poate auzi și PSA, adică accentuarea presistolică, după care urmează din nou sunetul 1, zgomotul 1. Sper că ați înțeles această mini-lecție și că v-a fost utilă. În cazul în care sesizați anumite greșeli, puteți lăsa în comentarii. În cazul în care aveți și alte idei, nu uitați să lăsați în comentarii propunerile voastre. Și ne revedem data viitoare. Am uitat să menționez că această informație se găsește și în Kumar, la pagina 1092 și 1093.